Deci o să facem acum o demonstrație de return to home. După cum vedeți, telecomanda nu o atinge nimeni, iar hexacopterul se află în hover la o distanță de 50 de metri. Acționăm butonul de return to home. Hexacopterul așteaptă 20 de secunde, după care se ridică la înălțime de 20 de metri, înălțimea de siguranță. Și a ajuns acasă. Elicopterul începe să aterizeze singur. Coboară. El coboară. Coboară. A făcut aterizarea, după care își oprește singur motoarele. Acesta este return to home cu auto landing.